Bun găsit, dragii mei! Astăzi vă invit să facem împreună o tartă rapidă și delicioasă cu brânză, cireșe și bezea. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente. Pentru crustă avem nevoie de 70 de grame de unt rece, 200 de grame de făină, 40 de grame de zahăr pudră, 50 de grame de iaurt grecesc, un gălbenuș de ou și 50 de grame de fructe seci. Pentru stratul cu cireșe avem nevoie de 500 de grame de cireșe fără sâmburi, 150 de ml de apă, 100 de grame de zahăr și 70 de grame de amidon de porumb. Pentru stratul de brânză avem nevoie de 150 de grame de zahăr, 500 de grame de brânză proaspătă de vaci, 30 de grame de amidon de porumb, coaja rasă de la o lămâie și 4 gălbenușuri de ou. Pentru bezeaua de deasupra avem nevoie de 5 albușuri de mărime M, 100 de grame de zahăr, o linguriță de suc de lămâie și puțină sare. Pentru început vom pregăti gemul de cireșe. Punem într-o crăticioară cireșele, adăugăm zahărul, amidonul de porumb și apa și amestecăm cu o spatulă. După ce am dizolvat amidonul, punem crăticioara la foc mic și amestecăm continuu cu o spatulă până când se va îngroșa. Când am obținut un gem cu această consistență, dăm cratița de pe foc și lăsăm să se răcorească puțin. Între timp, vom pregăti blatul tartei. Punem fructele seci într-un blender și le măcinăm. Dacă nu aveți blender, puteți să folosiți o mașină manuală de tocat nucă. După ce măcinăm fructele seci, le punem într-un bol încăpător. Adăugăm făina și zahărul praf, pe care le vom trece printr-o sită. Amestecăm cu un tel și adăugăm untul rece. Acest aluat îl putem face cu robotul de bucătărie sau îl putem face la mână. În ambele variante trebuie să lucrăm rapid pentru a obține un aluat fraged. Când am obținut un amestec de consistența nisipului, adăugăm gălbenușul și iaurtul gras și amestecăm cu o spatulă până le vom încorpora. După ce am obținut un aluat omogen, îl transferăm într-o tavă rotundă, tapetată cu hârtie de copt. Eu am folosit o tavă cu diametru de 20 de cm și înălțime de 5 cm. Întindem aluatul uniform cu vârful degetelor pe baza tăvii și pe marginea tăvii. După ce am întins aluatul uniform, turnăm gemul de cireșe preparat mai devreme și nivelăm cu ajutorul unei linguri. Dăm tava deoparte și trecem la prepararea stratului cu brânză.
Punem într-un bol încăpător brânza proaspătă de vaci împreună cu zahărul și gălbenușurile și le mixăm până când obținem o compoziție cremoasă. Adăugăm coaja de lămâie și amidonul de porumb și amestecăm cu o spatulă până le vom încorpora. După omogenizare, punem crema de brânză peste stratul de gem. Nivelăm cu o lingură și dăm tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, pe treapta sus și jos, pentru 25 de minute. Înainte cu 10 minute de a se termina timpul de coacere, pregătim bezeaua de deasupra. Punem într-un bol încăpător albușurile împreună cu sarea și le batem la viteză medie până când începe să se formeze o spumă albă. Când s-a format o spumă albă, adăugăm sucul de lămâie și zahărul tos în 3-4 tranșe și continuăm să mixăm până când se formează o spumă fermă și lucioasă. Așa trebuie să arate bezeaua când este gata, să facă moațe. După aproximativ 25 de minute, voi scoate tava de la cuptor și voi pune imediat bezeaua deasupra. Nivelăm bezeaua și formăm un model cu ajutorul unei spatule. Dăm tava din nou la cuptorul preîncălzit, dar de data aceasta la 160 de grade, pentru aproximativ 30 de minute sau până când bezeaua va căpăta o culoare aurie. După aproximativ 30 de minute, scoatem tava de la cuptor și lăsăm prăjitura să se răcească complet pe un grătar. Când s-a răcit complet, o tăiem cu un cuțit cu lama subțire și o putem servi. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Încercați-o și voi, cu siguranță o să vă placă. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine, vă doresc multă sănătate și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!